Dacă plecați în vacanță în Grecia, trebuie să știți că poliția elenă aplică unele dintre cele mai dure sancțiuni din Europa. Pentru anumite abateri, nu primiți doar o amendă din punct de vedere financiar, ci rămâneți fără permisul de conducere direct în trafic. Prima și cea mai frecventă cauză este utilizarea telefonului mobil la volan fără un sistem de mâini libere. Sancțiunea implică suspendarea permisului de conducere pentru o perioadă de 60 de zile. A doua abatere gravă este neutilizarea centurii de siguranță sau lipsa căștii de protecție în cazul celor care închiriază scutere sau ATV-uri în insule. Permisul se reține tot pentru 60 de zile. A treia situație extrem de monitorizată pe autostrăzi este nerespectarea culorii roșii a semaforului sau ignorarea indicatorului stop. Pe lângă suspendarea permisului timp de 60 de zile, amenda este de 700 de euro, iar în anumite cazuri se rețin și plăcuțele de înmatriculare ale mașinii. De asemenea, depășirea vitezei legale cu mai mult de 30 de km pe oră pe drumurile naționale sau autostrăzi atrage suspendarea automată a permisului pentru 60 de digi. Un detaliu important pentru buget. În Grecia au fost eliminate reducerile de 50% pentru plata amenzilor în termen de 10 zile. Toate sancțiunile se achită integral. Respectați regulile cu strictețe pentru a nu vă compromite concediul. Ați fost vreodată opriți de poliția greacă în trafic? Trimiteți acest ghid celor care pleacă la drum spre Tasos sau Halkidiki și urmăriți Arond EV Explore pentru informații rutiere corecte.